Salut! Salut! Uitați, fetelor, voi aveți în garderoba voastră o rochie așa de seară, mai elegantă? Da. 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 Am. Da. Da, 50 на 50. Tu, de exemplu, ai o rochie? Da. Așa trebuie să întreb. Când ultima dată și cu ce ocazie ați îmbrăcat această rochie? La un eveniment la lucru. La zi de naștere. De anul nou. Честно, не помню. Я тоже, на самом деле. Значит, было давно. Da. În vară, la petrecere. La petrecere, da. Dar ce altă ocazie sau eveniment v-ar convinge din nou să îmbrăcați această rochie? La mare, la club. Tot la un club. Pode sentar, pode. Un bal de absolvire, o nuntă. Я, наверное, на свидание с парнем. Где-то в музее, либо фотографировать, фотосессию. În party. Da, tot o petrecere, ceva. Ok, dar dacă v-aș informa că are loc un bal mascat diplomatic, asta v-ar convinge să îmbrăcați rochia? Da. Естественно. Da. Sigur că da.